Ce ai făcut, mă? Mi-ai stricat canalul de YouTube, bă, nebunule. Borșul pe nas. I-a dat borșul pe nas. Ce? Mașina de duminică? Da, bravo. Salut, domnul Mau. Mecanicul de pe Germania, de la Opel. Dar vă că ați venit cu Audi. E împrumutat, e închiriat de azi duminică și am zis... Ce faceți, domnule? Ce să facem? Ia uitați-vă că e gura lui, e duminică și nu poate să stea, mă. Bă, nebunule din porumb. Ce ai, bă, cu altă? Du-te, bă, și bea cafeaua sus acolo, adică vine și ăsta la altul, l-a găsit dragi. He, moară fanii mei. Ia uite-l, mă. A stricat. Mi-a stricat distracția, mă, deci noi vroiam încet, așa, să... În 2 săptămâni să dăm alternatorul ăsta jos. Să o lungim cu episoadele, cum ar veni. Și aminte ăsta l-a luat dragi pe noi acum și s-a pus. Da și murdări pe mine. Bă, vezi, mă, că-ți mordărești de-aia așa. Bă, vezi că e duminica asta, din cearba nu crește și o să faci rubelea. Ce-ai prins mâinile? N-ai cum să spui. N-ai, mă, ce, că nu funcționează nimic, frate, aici. Ia, a dat-o la jos, mamă. Păi eu asta o făceam în 2-3 episoade, mă. Ce ai făcut, mă? Mi-ai stricat canalul de YouTube, bă, nebunule. Uite tu. Așa cum se grăbește el, știi? Bam, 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 repede. Mamă, hai că vreau să vedem în timp record, încât putem dezmembra tot. O stea. Steaua sus, răsare. Ia uitați-mă, că am mai gura noastră. Uite asta, că n-a vărut bucăți. Uite, s-a apucat acum de asta. Nu pot, sâmbătă zi de zi să șurubăresc, să fac ceva, de-aia îmi spăl mașinile în pula mea. Bă, nebunule din Băbușoi, ce dreaptă te-a apucat, mă? Ia uitați-mă, mă. Avem 16 lung. Un 16 lung pe... Pe cric mare, că n-am ce să dau. Pe cric mare, da. Doamne, măică. Auzi, dar ea nu mai da. Nu-i mai da. Ea nu mai da. Doamne, ferește. Uite folia, ia ascult. A, nu, că mai merge la bine. Da, da. De Are fapt, rulmenți. Auzi. Japonia, tată. Japonia, Ce pistol? Păi nu încape aici. Ia? Nu le țin pe 300 de acolo. Mare. Hai că nu încape, dar la merge mai... Asta ce? 15, 16, ce pula mea. Gata, mă, las, că eu Iată, a pus ceva distanță pe acest ultim sector al pistei. Alexandru Marca acum, iată, Raul Foc numai la 2.30, el a făcut 5 zecimi. Începe să pozească mai devreme decât Ian, se pare. Iar Bucacini rămâne insistent în spatele lui Bucean acolo. Dar îi convine trena adusă de Bucean, ar putea să-l aducă. Gata, băieți, hai că începe cursa, tată. A fost acolo în bătălie. Uite, cu Alex vedem cursa. Pilot întârziat, sigur are ritm de mai mult de atât la... Hai, Nea George, cu locul 5. Se pleacă acum, toată lumea se pune în mișcare cu bine și Luca Cioni trece în fața lui Iacu, vede pe primii metri. Iacu este acolo în ambuscadă, la atinge din spate pe Nea George pe 6. a plecat Cean, rămâne acolo. Cum vedem noi cursa. Pat, frumos. Și apoi vine grupul secund, grup condus de George Guli, absolut relaxat pe final. Ia auzi, mă, Nea George, mă, că ai fost relaxat. L-a taxat pe Călăr în tur și a luat acesteia poziția 6. Da, băieți, după cum v-am zis, Nea George
Locul 4 cred că are penalizare 5 secunde, deci tot locul 5. Lasă că e bine, Nea George. E bine și așa. Hai, v-am pupat.